Bună și bine v-am găsit la un nou clip. Aici vă prezint și eu catalogul Avon de pe luna octombrie, C10. Avem pe copertă noua cremă A New Dual Collagen pentru pielea sensibilă. Prețul lui de lansare este de 69 de lei. Am luat și eu mostrele să-l încerc. Să vedem. Crema pentru ochi 49 de lei. Un preț scump pentru lansare. Aici este și un set format din gelul de curățare, crema de ochi și crema de față. Fiolele A New 79 și serul A New. Aici cremele de zi și de noapte în format în set. Mega ofertă. Parfumul Maxima pentru ea, Avon Inspire pentru el, un preț bun 36 de lei. La comandare oricărui alt produs din broșură. Aceste oferte mie una nu-mi plac, pentru că dacă vrei să iei cu acest preț trebuie să mai iei și un alt produs. Dar na, asta este. Noile parfumuri Attraction Intense, unul cu 99, 2 și al doilea cu 49,50. Ar veni 150 amândouă. Că mai bine le iei amândouă ca decât unul. Ești mai avantajos. Attraction Classic și Desire, la fel. Dar la fel le puteți combina de la pagina 14. Puteți lua ori un parfum, ori aceste două sau combinate cu unul dintre aceste două. Deci nu... Dar în fine, tot același... Tot acolo ajunge. Faraway Splendoria, același preț, 79. Spumantele de baie la 1000 de ml, același preț, tot 19,99 la comandare oricărui alt produs din broșură. La fel și deodorantele Rolon, același preț l-au și în această campanie nouă. Parfumurile celebre cu 29,99, cât de cât acolo, așa, un preț mai bun. Mini parfumele 14,99, nu sunt condiționate, când erau 11,99 sau 12,99 erau condiționate la comandarea oricărui alt produs din broșură. Aici văd că nu este condiționat. Aici comanzi de 70 de lei din broșură, ei Rare Pearls cu 50 de lei sau Dark tot cu 50 de lei. Dacă le vrei pe amândouă, trebuie să comanzi de 140 de lei din broșură. Dacă le dorești pe amândouă. Sau mai multe și continui. 70 de lei, iei un Rare Pearls. Mai vrei și un Dark, la fel trebuie să mai comanzi încă de 70 de lei ca să profiți de acest preț. Serurile pentru păr, 14,99 la comandare oricărui alt produs din broșură. Wild Country, 69. Au fost și la prețuri mai bune. Noul parfum e Marie Eclipse, 39,99 sau un set 49,99. Gama New. Fondul de ten Avon True, 27,99. Un preț totuși bun, nu este condiționat. Aici nou sunt set de mini bureți pentru machiaj, 23,99. Ojă Gel Shine, 11,99.
ruj. Idei pentru cadou. Într-o nouă cutie Little Black Dress, 89 de lei. Cât de cât un preț bun pentru un set. Față să iei la cât s-au scumpit. Este normal să se scumpească, pentru că dacă când te duci în magazine, zi de zi pe zi ce trece, se scumpesc mereu și mereu și mereu. Era normal să se ridice și prețurile și aici, că totuși este un magazin. Această carte reprezintă un magazin, cel puțin din punctul meu de vedere, și era normal să urce și ei prețurile. Totuși să se urce treptat așa ca să... În fine, fiecare face ce vrea, cumpără ce vrea, nimeni nu este obligat să cumpere. Probabil comenzile o să mai scadă că li se pare scump sau poate că nu se știe. Cine iubește produsele Avon o să cumpere mereu, deci nu o să fie chiar așa o dramatizare să se facă dintre asta. Dar nu o să se mai cumpere la fel de mult. Totuși sperăm să se revină la mai normal, mai peste tot, nu numai la Avon sau la viața normală, așa să spunem. Să nu se mai ridice prețurile la cele mai importante lucruri. În fine, trecem mai departe. Today-ul, aici de 100 de mililitri, 89, au un preț bun pentru că nu este condiționat la 100 de mililitri. 89 de lei și nu este condiționat, văd. Un preț bun. Aici 1 cu 89, 2 cu 150. La fel mi se pare un preț bun cu 152, pentru că acestea din gama artistic normal eu le-am văzut mai mereu peste 100 de lei. Și au un preț bun și nu este condiționat, văd. Un preț bun, părerea mea. Aici Her Story și Faraway Glamour, 55,99 la comandare oricărui alt produs din broșură. Acestea sunt condiționate. Noul Persiv Cashmere, prețul de lansare 69. Persiv Classic 67. Dew și Silk 67. Am un preț mai ridicat acestea. Incandescent Soleil și Incandescent Classic sau Enjoy. Acesta este 69,99, dar este în set cu mini apa de parfum. Singur este 59. Acestea de 100 de ml 90. Deci acelelalte de la Today erau 89. Eve Prive, același preț. Nu s-a schimbat nimic la el. Pur Blanca, același preț ca și în campania aceasta. Cele din Summer White, 22,99, un preț totuși bun. Passion Dance, aici condiționate la 22,99 la comandarea oricărui alt produs din broșură, la fel și aceste spray-uri parfumate. Aici 1 cu 67, 2 cu 110. În această campanie sunt 1 cu 67 și 2 cu 99. Deci un preț, dacă vă doriți, le luați și... Dar diferă parfumurile, să știți. Full Speed.
Iarăși noul parfum Mask Intense pentru el 39,99. Mai luați la set mai bine. Parfumuri pentru el, noul Elite. Acesta este în varianta de 125 de ml 89. Tot produse pentru el începând cu 9,99. Power Stay. Acestea sunt prețurile lor dacă cumperi cel puțin două produse de la paginile 78 și 83. Dacă cumperi doar un singur produs este 59 de lei sau 38. Acestea pe roz, pe roșu sunt dacă cumperi mai mult de două produse. Perlele bronzante sau iluminatoare. Mini palete de ochi. De farduri de ochi. Ojă, ultracolor. Acestea au avut și prețuri mai bune. Gama Lux. Produsele de make-up Lux la super preț, la comandarea oricărui alt produs din broșură. Nu știu cât de super preț. Dar oricum, din gama Lux nu prea găsești multe oferte. Produse tot pentru machiaj. Glimmer Stick, creioane pentru ochi și pentru buze. Tot la fel la comandare oricărui alt produs din broșură. Aceste oferte trebuie să fiți atenți că dacă nu comanzi oricare alt produs din broșură, riști să ți se pună prețul întreg. Și cum au băgat prea multe aceste oferte, trebuie să fiți atenți când le comandați. Din gama Color Trend. Cremele pentru ochi New, 29 de lei, au fost și la un preț mult mai bun. Cremă cu vitamina D, de la 29 la 47, e ceva. Da, aceste din game mai bine le luați la set, cum este aici. Ape micelare și geluri de curățare. Da, de la 15 lei la 23 este un preț mai mult. Aici este un preț bun pentru aceste creme, dar la fel la comandare oricărui alt produs din broșură. Un preț foarte bun de 20 de lei. Dar sunt condiționate. Gama Clear Skin. Avon Care. Și la acestea le-au suit prețul.
dar nu totuși cu 1 leu, 2 lei față de celelalte, începând cu 5 lei în sus. Acesta este la fel, nou, ritualul armoniei cu natura, semințe de pin și merișoare de munte. Un elixir de baie, o mască de față, un unt de corp și mai avantajos la set. Da, 65. În această broșură ce nouă este mai ieftin. La vreo 59 le găsiți. Planet Spa. Planet Spa. Aceste noi produse Sense. Nici la acestea rămân aceleași prețuri. Gama Encanto. Wow, apă de toaletă 67. Wow, un preț foarte mare. Da, nu am un preț bun acestea acum. La comandarea oricărui alt produs din broșură aveți un difuzor, un ulei parfumat și set de casă. Sunt frumoase, este frumos setul, dar 139 de lei. Nou, un set dintr-o lumânare și difuzor din gama Today, Tomorrow, Always, 89,99. Și aici tot la fel, un difuzor și o lumânare, dar doar difuzorul acesta este 89,99. Mam! Și o lumânare 60 de lei. Wow! Pijamale pentru fetițe și pentru mămici, adică pentru copii și 129 de lei una. Wow! Sunt frumoase, dar sunt scumpe, cel puțin pentru mine. Un difuzor din acela 90 de lei. Nu știu cine îl poate permite așa mult. Aici e campania roz. Au băgat și o pereche de pijamăluțe și șosete. Mai ieftine sunt aceste pijamăluțe. Mai degrabă ei o pijama așa ca să contribui la această campanie. Outlet, un pur Blanca Blush, un preț bun. Un set de cercei. Nou, aceste genți. 189, 99. Sunt drăguțe, dar sunt scumpe. La fel genți, eșarfă, genți, accesorii și o rochiță. Nou la fel și aceste bluzițe, această bluziță pe roșu. La fel și aceasta. Pantaloni. Ceasuri Smart Watch. Acestea sunt noi. Brățări, ceasuri. La fel și acesta este nou. Nou este acest organizator de bijuterii. 79, 80, 99. Aceste bijuterii Seren, placate cu argint și cu aur.
119 lei. Zirconiu Cube, placa cu aur de 18 carate, placa cu argint. Da. Bijuterii cu semnificație secretă. Ametist, aventurin verde, quartz roz, sodalit și rocă de cristal. Sunt brățări cu pietre prețioase, de aceea sunt 139 de lei. Placate cu platină, aceste noi bijuterii. Nou la fel, set cadou de 5 perechi de cercei. Și 7 inele. 39, 99 cercei și 4,99 inelele. Acestea sunt set de agrafe. Nou la fel, acest set și acesta. Bijuterii cu sidef. Vopsea pentru păr. De aici încep produsele pentru păr. Nouă este această perie. 32,99. Unul cu 15,99 și două cu 25,98. Șampoane și balsamuri pentru păr. Tot pentru păr. Gama Even Care. Nou este acesta cu aloe și castravete. Loțiuni de corp la 400 de ml sau la 720 de ml. Creme pentru mâini. Acestea sunt 6,99, 7 lei și acestea sunt 10 lei. Tot așa formate din Even Care seturi. Mai convenabile sunt la set. Mult mai convenabile să le luați la set când aveți nevoie. Pentru că separat este mult mai scump. Și mai practice sunt la set. Spray-urile pentru picioare. Gelurile intime. Am mai scăzut prețul față din această campanie. Produse pentru copii. Nou aveți aici geantă pentru cosmetice și perie pentru păr. Dar la fel mi se pare un preț așa. Cred că pentru design le pun așa mai scumpe. Aici sunt seturile de 5 produse la 34,99. Unul pentru ea și unul pentru el aici. Da, sunt convenabile acest set. Este o cremă de mâini, un spray pentru corp, un spumant de baie, un gel de duș, o loțiune de corp. Aici este un spumant de baie, un 3 într-1 șampon, balsam și gel de duș pentru bărbați, un balsam după ras, un spray pentru picioare și pentru încălțăminte și un deodorant. Toate la 34,99 fiecare set, un seturi foarte bune. Spumantele de baie la 500 de ml.
acestea două cu 11,99, doar aceste două și restul 15,99. Gelurile de duș la 720 de ml 18,99 în noile ambalaje. Ofertele de la 7,99. Această cremă este un preț bun, 15 lei 400 de ml. Da, s-au mai ridicat la spumantele de baie cu 2 lei în plus, la creme de mână, la aceste deodorante tot cu 2-3 lei în plus. Aceste oferte. Nou sunt și aceste creme, exfoliant și tratament pentru picioare. La fel, mai avantajos la set, le luați pe toate 3 cu 33,99. Aici tot la fel un set din spumant de baie, săpun lichid, spray-ul de corp cu 33,99. Este mai avantajos. Produse pentru el, geluri de duș și noul gel de duș și deodorant. La fel, mai avantajos la set. Și pe sfârșitul catalogului, pe ultima pagină, este gelurile de duș la 500 de ml cu 10,99, un preț bun, dar este condiționat. Ceea ce este nasol, pentru că eu dacă vreau să iau 10 geluri de duș din acestea, trebuie să iau alte 10 produse necondiționate din broșură. Deci este nașpa. De aceea nu-mi plac aceste comenzi. Dacă eu vreau să iau 5 sau 10, trebuie să comand și alte 10 produse necondiționate din broșură. Da, și cam acesta a fost catalogul C10 Avon. Sper că găsiți și oferte bune sau ceea ce vă plac. Sper că v-a plăcut și vă doresc o zi bună în continuare. Pa, pa!